Fermierii români așteaptă un răspuns clar din partea guvernului după ce înainte de Paște au protestat. Acum speră la o decizie din partea guvernului român favorabilă lor. Ministrul Agriculturii a anunțat că în urma discuțiilor purtate cu vicepreședintele Comisiei Europene, Valdis Dombrovskis, s-a stabilit oprirea importurilor de grâu, porumb, semințe de floarea soarelui și semințe de rapiță din Ucraina până în data de 5 iunie. Petre Daia a anunțat că oprirea importurilor va fi doar la nivelul celor 5 țări din proximitatea conflictului, fiind solicitările comune ale acestora și că se vor menține coridoarele de transport al cerealelor spre destinațiile cunoscute. Măsura ar putea fi luată în 48 de ore după ce statele care au luat măsuri unilaterale și le retrag. Decizia e destul de ambiguă, nu știm, n-a explicitat-o nimeni. A zis că vor face, că vor drege, dar să vedem cum se materializează, că așa au zis și când a luat părerea. Că tranzitează ăștia, ucrainienii tranzitează și vând, mă rog, unde au ei oferte de vânzare. Nu s-a întâmplat așa. Na? Dacă organele de control ale statului se vor implica în a urmări traseul de deplasare al camioanelor ucrainiene sau dacă se vor sigila la intrarea în țară și se vor aștepta în altă parte să se facă sigilul sau să fie controlat, da, se poate. Și viceprim-ministrul Sorin Grindeanu a întărit ideea că toate statele trebuie să ajute Ucraina, dar nu cu orice preț. Trebuie să avem un punct de vedere comun cu țările din aflate în vecinătatea Ucrainei. Că vorbim de Polonia, că vorbim de Ungaria, că vorbim de Slovacia. Eu cred că un dialog și cu omologii din aceste țări, nu de a interzice tranzitul. Mie mi se pare că interzicerea tranzitului nu este o soluție. Sigur se pot găsi soluții, așa cum noi am văzut că am propus și guvernul de anumită taxare, de chiar polonezii cred că au interzis vânzarea, ci doar tranzitul. Noi trebuie să ajutăm Ucraina și nu doar trebuie, e normal să facem acest lucru, încercând să ne opunem toată Europa și nu doar Europa la această agresiune pe care o face Rusia asupra Ucrainei. Șovăiala guvernului, dar și directivele Comisiei Europene îi pun în dificultate pe fermierii români. Aceștia spun că pierderile lor cresc și se îndreaptă către sapă de lemn. Dacă totul e ambigu așa, nu revine. Dovadă că la ora asta nu se prea încheie contracte pentru producția care e în câmpă. Nu se încheie, pur și simplu. Cele 5 țări au primit bani de la Comisia Europeană pentru Agricultură, iar România a primit sumele cele mai mici.